Salutare băieți și fete și bine v-am găsit la un nou episod de Rocket League. Astăzi suntem alături de Adelin. Salut! Și o să ne jucăm pe modul competitiv 2 vs 2. Pe competitiv, da, normal. Am mai repetat o dată, dar nu contează, noi o să revenim în meci. Am revenit, ne batem contra Les, nu știu ce. Abei Les, în fine. Mă duc să iau Bostiu. Jucăm contra Dembele. Usman. Nu știu. Nu prea cunosc astea. Uite ce pasă. Nu cunoaște. Roberto? O să o dea. Bă, mai bine o lăsam. Serios. Mersi, au boost. E ok. Hai că mă plecăm. Dai. Bun, bravo. Nici nu mi-am făcut încălzire, ceva, nimic. Îmi pare rău dacă nu o să vorbesc așa mult, dar foarte obosit. Na, te cred și eu. Exagerat de obosit. E ok. Adică, nu. Am luat puțin. Am nevoie la misiune. Cred că o să încep să fac live-uri dacă nu știi. Bine, și episoade și live. Ups. Ce frumos de mult. Lasă-mă. Dar nu știam că la asta te referai. Credeam că la minge ziceai lasă. Păi da, ia ziceam lasă, da. Ah, te-ai dus spre boost. Da. Boost. Luat. Nu pot să gândesc calm la ora asta. Nu că la ora asta neapărat. Nu e chiar ora asta, dar am făcut multe azi și gen s-a obosit. E 9 și ceva din noi. Așa. E ok. Hai că am sărit dacă e ceva. Bun, bravo. Sări prost. Hai, du-te și în poartă. Du-te. Las-o. Asta că el nu a lăsat-o. Mi-a ascultat că... Păi da, nu cred că te-au auzit, știi? Da, hai, pe poartă, noi pe poartă. Ba da. Păleu. Abia mai vă minge, ești, mă. Nu mai știu ce să mai zic. Lasă-mi. Aha. Păleu. Explică și mie că de fiecare dată când filmez, îmi intră cineva în cameră. Nervant. Nu, am zis așa că am crezut că Știu. milimetri. Bravo. Nu-i pe poartă, oricum? Da. Vreau să-i pe poartă. Nu știu. Că mi-a ajutat la noi. Hai. Aoleu, doamne, ce-am făcut acolo. Hai că și eu nu ești mă. Deocamdată degeaba. Bravo. Bravo. Bun. Frumos. Mi se pare dacă câștig meciul ăsta fac platinum. Bă, avem o misiune, no problem, parcă era. Nu, Great Pass, da. Great Pass. Ei, de la se... nici nu mai pot să dau clipă pe nici să vorbesc. Ce-am? De la... Spune. Sezonul ăsta nou, misiunile astea noi. Sezon. Bă, băiatule, ce-am pățit ăsta?
Păi eu zic de emisiunile zilnice, e asta cu Great Pass. Ah. Ce-o făcut ăla, bă? Nu știu, dar mă pișcă ochii. Ia, da. Am uitat de ochelari. Da. Abia am intrat. Nu-i bine. Dai! Am dat fake. Las, cred că stau... Să mă pot. N-ați văzut nimic. Nici eu. La prof. Credeți, eu m-am gândit. Dau cu spate. Ai avut delay. La creier. Hai! Bine, bă. Da, dacă aș avea și boost ar fi bine, știi? Adelin? Bravo. Prost, am sărit. Am sărit. Aoleu. Hai, ok. Bun. O să vină ăla? Nu vin. Bă, ce m-am împins. Pe la spate, pe la spate. Nu te cred. Mi-am dat una peste cap. Te-ai văzut ce-am... Doamne, dă-i de aici. Doamne. Nu m-am gândit. E ok. Oricum îmi dă curent. Îmi dă curent aer. Deci dacă nu dai acum gol. Adeline? Hai, bă, dacă... Gol. Noi. Nice try. E ok. Câte goluri am avut? 3 sau 2? 2 pe toate. Blueprint. Division? Da, cum bă, că data trecută îmi da curent aer. În fine. Dacă ți-o dată curent aia și ai pierdut acum total. Division, da. Na, probabil. Revenim cu meciul următor. Am revenit. Mă duc eu, da. Da, ești în clasă. Normal. Copie. Nici nu observasem că venise ăla din spate. Dar nici eu, mi se pare că e Mamă! Dă-te încă. Joacă bine, bă. Dă-te încă. Săritura aia, ești nebun. Bă! Dă-te încolo. N-ai cum cu golul ăla. Nu l-a dat așa, wow, dar totuși, știi? Din poziția, da, exact, din poziția aia nici eu. Dacă ai fi fost acolo... Eram aproape. Ia, numai că mi-a dat la Cristinas. Dar cum se face, mă, că le vin lor totdeauna așa? Uite. Și acum o să dea de pe perete. Și acum vine Adeline și ne dă gol. Da, pentru că i-am pus-o. E ok. Că pierdi. Nu pierde, mai 2-0, mai sunt 4 minute jumate. Și putem să câștigăm. Bun. În ce an? Bă, nu știu, cred că 2022. Uite-te și tu, bă. Și-mi dă Division de... Ție. De fapt și mie. Gol 3, gol 1. Doamne, ferește, nu mai vă minge și mă. Nu știu cum am luat-o pe ea, am luat-o la Muchi. Bine! Aoleu, ce-am zis că-ți dau autogol prostul ăla. Bă... Adeline? Mi-o dat de-mă. Da, mă. Mai duc și la voi așa. Adeline? Bă, bun. 3 minute jumate. Mai trebuie un gol. Ca să intrăm în overtime măcar. Oricum joacă bine, știu. Ambii au câștigat sezonul 2. Nu mai țără.
Ai văzut ce l-am făcut? Bine, bă. Mamă, cum am dat-o pe aia. Nici eu n-am realizat, ești nebun. Anper. Aoleu, nu m-am așteptat. Bun. Oh, cu spatele, dacă ăsta e gol. No. Ba da. Uite-te, doar uite-te cum am dat-o. Great pass. Ai văzut? Stai bun, bebe. Să dăm mișto. Bine, nu prea ai vrut tu să dai așa, dar... Îți dai seama, dar ce? E gol, știi? Uf. Ufa! Aoleu. Bun. Ăla-i. Bă, sunt nebun pe ele, frate. Tactician. Da. Mare clasă. Clasa 9. Chiar. Hai că m-am dus. A, merge ăla înseamnă. Fac așa. Da, tot degeaba. Nu știu cum trebuie să-i dau. Aoleu. Măcar îl dau eu. A fost vina mea, bă. N-aveam cum să iau de acolo. Pare rău. E ok. E ok, 3-3. Joacă bine, mă, n-ai ce zice. Le dau bine. Ia, lasă-o. Oh, uite-te și tu, bă, cum le merge. Direct pe pasă. Da. Dai. Bun. Uite cum o luat-o, scârba. Hai. Hai, dă-te gol, dă-te gol, să nu jucați. Doamne, ferește cum am dat-o. M-am panicat, nu știam cum să o dau. Mici strâns. Bă, dar eu nu înțeleg, cum ai tu ping-ul mai mic ca mine? Bă, nu știu, că ping-ul se ia după net, cred că, nu? Da. Și tu ai netul... Mamă, da-te. Ce i-am făcut? Doamne. Doamne, nu te cred. Eu nu te cred că am ratat-o pe aia. Păcat că nu s-a făcut gol. Fualeu. O dădea. Pardon. Da. Hai, dă-o și tu în poartă. Perfect. După război se arată... ăștia. Ca să biuți. Am 5 goluri, Adeline. Dacă știi să biuță. Și tu ai 2 asisturi. Aoleu, vine Bă, așa știi cum e? și nu mă uit la mine. Nu, Adeline. Mamă. Dacă ăsta e gol. Dacă ăsta... Mamă, se ducea gol. O, băi, că ăsta nu se numește freestyle. Trebuie tu Da, taci, bă, că am dat-o frumos. Da, tot. Am dat-o de pe perete, după aia am mai atins-o încă o dată, Dar știi, nu din era aia. ce credeai tu că e. Hai să mi. Nu mă, Freddy. O dădeam în poartă dacă atingeam, mă cred. Păi cum fac eu de obicei? Am încercat să dau în bară, știi? Da, încercam să dau în bară, de fapt. Lasă-o, mai bine nu o lăsai. Dar oricum n-am lăsat-o. Zic așa. Am dat fake. Și eu. Bun, bravo. Bun. Mă duc pe perete. Și am dat-o prea tare. Și el mi-a dat-o la fel. Aoleu. Aoleu. Trebuie să mă duc tare. Oh. N-am fost. Ok, 5-3 oricum. Da. 20 de secunde în 15 secunde. 20 de secunde. Eu calculam acolo. Iau așa, durează vreo 2 secunde, 3 secunde să ajungi la kick-off. Da. Bă, meci strâns, nu?
La început. La început, da. Ia, fac level 42? Aproape am făcut level 42. În fine. Încă mi-a dat curent aer. Da, în fine. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe și noi ne vom revedea pe data viitoare. Pa, pa! Pa, pa!